După cum știți, de 3 ani de zile, Consiliul Tineri Armâni face tot felul de întâlniri cu personalități care sunt armâni, sau care nu sunt armâni, dar care vorbesc despre armâni, care au trăit cu ei și știu ce înseamnă a fi armân sau i-au simțit într-un fel care le-a marcat viața. L-am avut acum 3 ani aproape pe domnul Neagu Giuvara, exact în locul domnului Dan Puric, și am început cu el aceste conferințe pe care noi vrem să le ținem lunar. După cum știți, ultima întâlnire a fost cu domnul Stele Farmache, care este președinte Bursei de Valori București. Și ne pare bine că mergem pe o direcție bună, întâlnim oameni foarte interesanți, care doresc să ne și cunoască, să ne și părtășească. Noi vrem să aflăm, avem întrebări, suntem într-o căutare continuă de idei, vrem să schimbăm idei. Și cel mai bine cred că ar fi să dau cuvântul acum Tiranii Darlaiane să facă o scurtă prezentare, să vă spună câteva lucruri despre domnul Dan Puric. Mulțumesc, Alin. Pe scurt. Foarte pe scurt, dar totuși, din punctul meu de vedere... Încă sunt viu. Pe domnul Dan Puric, nu cred că mai trebuie să-l prezentăm. Pentru că fiecare dintre noi îl cunoaște fie ca unul dintre cei mai mari actori și regizori români, fie ca scriitor, fie ca o conștiință trimisă nouă și prin noi și altor popoare, pentru a ne aduce aminte de sensul major al existenței noastre, și anume esența spirituală a ființei umane. Știm că orice încercare de a-l prezenta pe Dan Puric, indiferent din câte perspective am vrea să-l cuprindem, este sosită a fi neputincioasă. De ce spunem așa? Căci așa cum însuși s-a definit, Dan Puric este o stare de conștiință, iar o stare de conștiință poate fi surprinsă și înțeleasă în exercițiul zilnic al trăirii și iubirii ei. Domnul Dan Puric este un mărturisitor, un apologet al credinței creștine, dar și un critic al memoriei noastre recente. Și anume, mă refer aici la perioada comunistă și a dramei care reprezenta acest sistem politic pentru poporul român, dar și a memoriei noastre profunde, mai puțin legate de istoria socială, dar în totalitate ancorată în istoria profundă și eternă a ființei umane, și anume, credința în Dumnezeu și în conștiința absolutului. Nu sunteți sus. Aș dori... Deja am ajuns statuie. Nu mai nici sunt nici sus. Iar la final, aș dori să subliniez, îngăduiți-mă acest lucru, o afinitate între sufletul nostru armânesc și cel românesc și în mod particular, domnule Dan Puric, al dumneavoastră, pentru că, așa cum ați evocat în multe rânduri, memoria credinței a jucat un rol fundamental, nu? În reînvierea identitară. Tot astfel, noi armânii, sau cel puțin o bună parte dintre noi, considerăm că poporul armân a doinuit peste veacuri datorită credinței sale profunde în Dumnezeu și pentru faptul că, pe lângă limbă și tradiții specifice, identitatea creștină a fost și este un element esențial în definirea și înțelegerea identității armânești. De aceea, noi astăzi dorim să vă invităm să ne vorbiți despre trăirile dumneavoastră în raport cu poporul armân, care a fost primul contact al dumneavoastră cu armânii. Și o să, a doua întrebare, vă pun acum ca să vreau după aceea să vorbiți, vreau să știu, eu personal și cred că toți ceilalți de aici, care a fost, ce părere aveți despre contribuția poporului armân la cultura și spiritualitatea românească. Și vă mulțumesc pentru și mă bucur alături de toți ceilalți că ați acceptat să fiți în această seară aici să ne vorbiți despre aceste lucruri. Vă mulțumesc! Mulțumesc din suflet! Am fost mai mult impresionat de fiorul cu care ați prezentat decât de cele spuse, pentru că fiorul ăsta este o calitate umană. Eu am să vă spun ultimul contact cu armânii. Eram prin Iancului, acolo, prin fața blocului și după vreo emisiune de asta m-a oprit un individ. Mi-a zis, sunteți armâni? Nu, păcat. Deci aia a fost, a plecat domnul ușor perturbat. Lucrurile, să știți, la mine nu provin. Eu încerc să devin din Puric mai mare, așa. Sunt atât de obosit că mâine am Don Quixote și am repetiții și am venit azi noapte, că mai mă duc prin țară cu conferințe cu astea și... Dar o să mă ridic la un moment dat și din picioare, ca să nu... Sunt atât de obosit. Dar sunt bucuros că sunt aici.
uitați cum este contactul cu macedonenii, cu armânii. E unul foarte simplu. Nu am avut nevoie de documentație istorică într-o perioadă în care istoria era ocultată. Tatăl meu s-a născut în Dobrogea și m-a făcut când a avut timp liber, adică la 53 de ani. Și era un tip extraordinar. Și într-o zi în casă, cred că aveam vreo 6 ani, vreo 7 ani, s-a dus vorba și a zis de români, de macedoneni, de sensul ăsta. Și a făcut numai atâta. A ridicat ochii și a zis, da, ăștia sunt oameni. Atât. Aia a fost informația fundamentală despre calitatea unui om. Știți că Teofil Părianu, duhovnicul, Orbu, săracul, avea o vorbă nemaipomenite și că, dom'le, mi s-a citit din Evanghelie că Hristos a înviat. N-am crezut. N-am crezut decât când la 7-8 ani a venit mama cu ouă ăla și când mi-a zis că Hristos a înviat, din clipa am crezut total. Un om, un neam, lasă o dâră în spate ca o lumână, scurtă, de fracțiune de secunde. Din clipa aceea, tatăl meu mi-a lăsat o moștenire. El, pe semne, fiind în Dobrogea, știa și turcește perfect, a crescut în spațiul acesta al Dobrogei cu foarte multe etnii, dar el a avut contact. Și tata spunea foarte greu că omul e om. Știți ca la Esop. Esop așa spunea, câtă lume și niciun om. De armonie a zis ăștia somni. Și a zis-o cu autoritate atât de mare încât mie nu mi s-a mai șters toată viața. De aici încolo, eu n-am avut decât să verific, pentru că citind, de exemplu, cărțile de memorialistică, cel mai absolut comportament patriotic și românesc în închisorile comuniste l-au avut armâni. Relatările care s-au făcut din partea foștilor deținuți politici și din zona asta, toate tind către o rezistență de genul acesta incredibilă, acestei dimensiuni nepoluate a poporului român. Pentru că armânii, greșeala care se face la nivel guvernamental, sunt considerați o minoritate. Dumneavoastră nu sunteți o minoritate. Este cea mai mare greșeală. Dumneavoastră sunteți o esență. O esență de popor român. Minoritatea este figurația asta majoritară. E foarte greu pentru că actul este schizoid. Armânii nu s-au adaptat în istorie. Au rezistat. Românii de aici s-au adaptat infinit. Știți că procesul de adaptare, până la un anumit grad, e un lucru de inteligență. Dar când depășește gradul ăla, este un lucru care te descalifică. Emil Racoviță, mare savant speolog, spunea că specia care se adaptează continuu are toate datele să iasă din istorie. De asta erau strigătele fantastice în perioada interbelică să vină mulți români în România. Ca să se asigure procesul de românitate, ceea ce este valabil și acum. Numai că dumneavoastră întâlniți oameni degenerați în România de astăzi. Degenerați. Eu, ce vedeți la televizor, bine, la televizor sunt probleme din asta clare de a degenera. Dacă văzut cum se luptă pentru o sticlă de ulei de asta, se făcute special. Tocmai ca să se mizerabilizeze. Dostoevski spunea că e mare diferență între sărăcie și mizerie. Sărăcia presupune asceză, noblețe. De-aia zice Eminescu, eu mi-apăr sărăcia și nevoile și neam. Mizerabilitatea este ceea ce vedeți noastră la televizor. E o populație care s-a mizerabilizat. Ați observat că cei care se înghesuie acolo nu sunt săraci. Au căciulă de blană, au haine de piele, sunt bine hrăniți. Nu i-ați văzut scheletici, așa. Sunt chiar umflați. Dar ei sunt mizerabilizați. Și atunci îi duce în reflex pavlovian, după care îi filmează. După 20 de ani. În clipa în care generație de generație ai rezistat așa cum ai putut cu jertfă, se creează o altă informație, o altă genă. Dumneavoastră, din punctul meu de vedere, sunteți un alt genom care aveți toate datele să-i resuscitați pe ăștia sau toate datele să pieriți prin asimilare. Dumneavoastră nu trebuie să vă românizați. Dumneavoastră trebuie să-i aromânizați pe ăștia.